Următorul vorbitor este Radu Oltean, care este grafician și care s-a ocupat de reconstituiri grafice destul de impresionante ale unor monumente istorice sau ale unor scene din viața din trecut. Mersi! Bună seara! O să vă prezint pe scurt ceea ce fac, care mi este atât meserie cât și mic business. Eu din chestia asta trăiesc, practic îmi tipăresc propriile lucrări și le distribui în zonele cu patrimoniu istoric, în Ardeal mai ales. Am început acum vreo 9 ani cu reconstituirea de dinainte a cetății Brașov. Mi-am descoperit această mare pasiune pentru istorie, deși eu am terminat artele plastice. Nu sunt nici arhitect, deci și nici istoric, dar aceste meserii au devenit niște chestii conexe, profesionalizându-mă din ce în ce mai serios în ele. Am ajuns să colaborez și cu arhitecți, să citesc foarte mult, încerc să fac reconstituiri cât se poate de temeinice și bine documentate. În felul acesta am reușit să prezint, zic eu, pentru prima oară la noi în țară, istoria într-un mod foarte plăcut și accesibil întregul unui public foarte larg. Cred că am câștigat, am avut niște succese vis-a-vis de trezirea interesului pentru istorie și pentru patrimoniu. Am reconstituit câteva orașe din Transilvania unde există și un potențial turistic, că v-am zis că mă interesează să le și vând. Sunt foarte atent să nu fie niște desene uscate, scuze, în stilul arhitecților, ci să fie foarte plastice și decorative ca picturalitate. Acesta e un detaliu din reconstituirea Clujului medieval. Practic, până acest moment am reconstituit 7 orașe și mai multe monumente izolate. Cetatea de la Câlnic este între primele desene dedicate unui singur monument. Visul meu este să fac la un moment dat o carte despre monumentele medievale ale sașilor din Transilvania. O să vedeți și următoarea, în care am reconstituit biserica fortificată de la Biertan. Acum lucrez la niște proiecte pentru niște cărți, încercând să depășesc acest stadiu al afișului, care mi se pare o chestie oareșcum facilă și totuși puțin valoroasă istoric. Lucrez la 2 proiecte de mare amploare. Unul este care nu are legătură neapărat cu arhitectura, istoria războaielor dacoromane. Știu, pare ciudată, dar este un subiect foarte care trezește mari pasiuni în rândul tineretului, dar și adulților, și pentru care nu există nicio sursă solidă și prietenoasă de documentare. Și în această idee o să fac niște reconstituiri foarte serioase ale tuturor cetăților dacice, ale tuturor monumentelor romane din timpul campaniilor dacromane. Asta e Timișoara, despre care vreau să vă zic că nu am găsit informații în oraș, deoarece nici Muzeul Banatului nu știa cât de mari sunt fortificațiile acelui oraș, au fost. Acesta este Bucureștiul, care a fost un desen de mare succes, a fost finalizat la începutul anului 2007. Datorită lui am ajuns să înțeleg foarte bine topografia orașului din secolul XIX și să mă îndrăgostesc iremediabil de orașul meu, pe care nu l-am cunoscut niciodată până la realizarea acestui desen, căsuță cu căsuță. Altfel îți dai seama, când îl desenezi fereastră cu fereastră și coș de fum cu coș de fum, ce înseamnă Bucureștiul. Practic și acum când merg pe unele trotuare, știu la fix ce clădire, ce han sau ce mănăstire existat acolo. Astea sunt desenele pe care le-am transformat și în afiș și care va apare în cartea cu războaiele dacoromane. Sunt formulele romane din Roma. Este urmarea unei călătorii la Roma. Este singurul desen dedicat unor monumente din altă țară. Dar e un detaliu.
Asta e din aceeași serie, e columna lui Traian, cum a fost inițial pictată, e bazată pe ultimile descoperiri arheologice, am cumpărat destul de multe cărți, de vreo 200 de euro, de la Roma, în această idee. Este înmormântarea, Traian, dacă n-am zis. Asta este în acea serie cu traversarea Dunării. Încerc să le cadrez și într-un mod spectaculos, așa, oareșcum cinematografic, dar și să fie foarte serios documentate. Asta e din primul război. Da. Da, acesta este un atac al sarmaților. Sper să schimbă percepția ușor naționalistă și oareșcum stupidă a oamenilor asupra acestei epoci, folosindu-mă de scrieri și lucrări arheologice puțin cunoscute marelui public. Construcția monumentului de la Adam Clisi, Tropeum Traiani, pe care mi l-am imaginat, nu greșit, și el pictat la origine. Sper ca după această imagine să apară ilustrații de la ultimul proiect. Este vorba despre o carte, o monografie a Mănăstirii Colțea, care sper să apară anul ăsta, foarte bogat ilustrată, atât cu desene de ale mele, cât și cu fotografii și imagini de epocă. Va trata întreaga istoria mănăstirii de la începutul și până în zilele noastre, inclusiv a spitalului, totul cu un text. Aceasta e o reconstituire a balustradei turnului Colței, bazată pe cercetările mele personale, și cred că și această cărticică va fi foarte atrăgătoare și va spune chestii inedite despre acest monument faimos al Bucureștiului. Vă mulțumesc!